câștigă. Dă-ți, Ce vrea. Îi dau 20 de lei tata, că mă bate și eu și Dacă tu câștigi și noi. haide, bă. Eu dacă câștig, nu vreau nimic, tata. Că e mai mic de el, atât. E da gol? Hai, Turnovanu. hai, tată, cu tăși curul. Hai, ok. Tata câștigă cu oamenii ăștia cărtăciori. Ui, mă. Penalti? Băi, am vrut să dau gol la mișto. Le-ai văzut, am ridicat-o, nu ți-am dat gol, am ridicat-o ca să dau gol la mișto. Ai zis? Te-am auzit-o. Și-am zis. Te-am păcălit, te-am păcălit! Te-am păcălit. Tu știi că mama mea trăia fără lacrime? Nu mă spune ea de-a. Offside, mă! Offside, frate. Hai, Rodri, pas la Haaland. Ui. Haide, mă, focus. Pas. Oh, de bă! Offside la timp. Hai, Kevin! Hai, Kevin, nu poți să le mici atâta tatăl meu! Slabule! Nu poate, tata. Slab angajat. Kevin, de când eram mai decât el, tati, eram numărul 1 la FIFA jucam. Oh, la bă, e unul egal, frate. De când eram, ca eu sunt așa de pitel eram jucam. Da, păi tu ai experiență, eu de Cine a dat Haaland? A dat Haaland? De Bruyne, tati. De Bruyne, Kevin De Bruyne! Eu nu dau gol, Kevin. Kevin, Vesalu. Măcar știu să joc mai bine fotbal decât tine, frate. Două. Pe mine? Nu, pe mine. Băieții mei nu joc cu fotbal. nu Tată, joc. mă amintesc când eram în Anglia Mhm, și ploua și tu erai încă. mhm. Mă amintesc că m-am jucat FIFA și am câștigat World Cup. Oh, la bă, Ederson. Bravo, frate. Am dat ăla la Messi. Da, dar te jucat cu noob. Te jucat cu noob. Puțin. Cum dau stop? M-am jucat cu ăla cu Ronaldo, m-am jucat cu Haaland. Păi înseamnă noob. A? Gata, gata. Da. Nu te-ai dus pe acolo. Eu? Mai mă plimb și eu, ok. Dar tu ce faci? E să uita meciul meu. El se uită numai după mine. Uite, Kevin! Kevin, mingea era la mine, ce căutai pe jos? Bravo, tată! Și așa. Lasă, tată, mai lăsă mingea și la el, că după asta nu mai joacă și ăsta. Să lasă ca Pinu, ca Rareș. Nu mă las eu niciodată. Păi faci bă, eu prefer atunci să mă las eu pe acolo. Ăla-i bă, Ederson, am purtare bun nică pe acolo. Dar ai Manchester City, eu am FCSB, ce vrei? Dar tu ai zis... Păi da, dar uite, nu eu, ți-am zis că îți dau șansă. Eee. E joc cu echipă slabă, nu ți-am zis așa. Că așa, dacă jucăm de la egal, te omor. Pentru că Kevin câștigă, eu știu că Kevin câștigă. Nu, cum să câștigi? Tu ai tată pe așa proștate. Nu vezi Eu ăștia proști, tată, stai, uite, vrei să dau gol acum, uite, stai să vezi cum primi mingea că dau gol. Bani. Bine, stai să vezi. Minicii. Cum am prins mingea, e golul. Din spate, în picăpărul. Ăla-i foc. Hei, bravo, Kevin. Ah, Haide, băi! Ăla! Dai, eu nu, Carmelo! Dai, eu nu! Ce vrei la tu? nu faci cum. Bravo. Ce craci! Tată,
poate bate tata ca 10-1. 10-2. Ia să vezi. Iată un livru. Ra! Paul, bă. Ce-ți fault cu Ce el? fault căpălă? Așa trebuie, dacă nu dat... Ce fault? Ai dat bani la arbitru Kevin? Avantaj! Avantaj! Prima repriză! Moca Bălau! Vrei să vezi că nu mai atingi mingea Kevin decât când îți dau gol, atâta? Și te ba la 5-2? Vedem, bă. Ei, Kevin. Na, că am atins-o. Nu, mă refer să prinzi mingea, să te mai duci la poartă la mine, să ajungi în care eu la mine, la asta. Așa atingi mingea, că n-ai cum, nu poți să nu mai eu din mingea. Tatu, unde e dat? Lasă, tată, taci. Lasă, tatu, taci. Lasă, tatu. Lasă, tatu, taci. Bun, Kevin. Lasă, tatu, taci. Lasă, tatu, taci. Lasă, tată, dă și el, da. Eu trebuie să bată și el. Ți-a rachit! Ia de acum. Kevin, câte minute mai sunt? Eu supun? Fă poză, filmează, ca să-i arăt lui tata. N-auzi, fă poză, filmează. Faceți poză, uitați câte minutul. Până minutul 90, eu îl conduc deja. Ai văzut ce trebuie la frumos? Taci, grasule. Ia, Tată, vorbește frumos, tată, te rog eu frumos. Vorbeam din tine. Păi știu că vorbești de mine, dar ți-am zis să vorbești frumos. Mă faci gras, eu sunt cel mai slab. De ce ești cel mai slab? Hai mai pun bine frumos, doamne. Pentru Levi slab. hai, Kevin! Cine Kevin? Tata-i meu. Cine oare Kevin? Ai plătit! Am plătit mingea să nu intri în poartă, nu? Băi, dar ce ură joacă ăștia pe spate la mine? Mi-ai dat golul și gata, nu mai știi să joci ca lumea. Tată, să joci bine, să faci 3-1. 3-1, să nu mai bai capul. Dai 2-3, las. Las. Mai trebuie un gol 3-3, egalitate. 3-3, tu bai pe Bă! mine. 3-3, tu bai pe mine. Bă, uite, mă dă jos. Ce arbitru poți o lua bani de la Kevin? Hai, Kevin, cum nu m-a pus să dau un gol? Ce urât. Kevin a dat. S-a făcut poză Kevin. Nu, Rămâi cu poza. Filmează. Da? Filmează. Că rămâne cu filmarea, toată rămâne. Dar ce faci, Kevin? Am Are dat unde emoții. vrei să te duc în care eu? Wow. Hai, oare. Tată, dar numai cu spatele tu. A spate tu, nu în față. În spate. Numai în spate, nu în față. Ah! Opsa. Vai, mamă. Rămâi cu filmarea, Kevin, nu te bucura, Kevin. Ai văzut cum străga fratele tău? Bravo, Kevin, hai, Kevin! După asta când am dat gol, vai, Kevin, ce faci, Kevin? Emiru, adu-și mea țigara mea electronică de pe voli pe masă, tăticule. Că vrei să pierzi? Nu, tată. Dar nu că nu pierd. Dar căpălul poate să-i bată dacă vrea. E bun. Rău. Stai așa că vine eu, tată. Sunteți și eu afară. Dar ce faci afară, bine? Nu stai cu noi cu băieții în casă. Mama e afară. Și nu stai cu noi în casă, cu băieții. Ah, Stai cu vreau, Kevin, știi câte goluri îți dau că mai am 14 minute? Te mănânc. Aș vezi că eu joc așa pe asta, te mai dă să dai și tu un gol, să te mai bucuri și tu. Hai să vezi că te sparge.
Dacă nu face egalitate acum. Piece of defending. Just 10 minutes to go. Pas, pas, pas. Stai ciustu. Jack Grealish. Și-te dus, și-te dus, și-te dus. Finally promising. Și unde se duce? Nu sunt pe aici. Really Da unde dai pasta? Scapă-l. And he takes it all. Determined defending. Da, ăsta-i mor, nu mai are fugă deloc, Amir. Now the defender having to cover up. Nu. Aaa, Târnovan. Aproape. Hai pasibil. Ui, Kevin De Bruyne. Promising. Kevin Haas Măcaloină. Uau, ce trebuie. Ce trebuie. Well, it hasn't been a great performance, but the fans have been brilliant. Patru faci. Just listen to the noise. Can the players respond and find this equaliser? Ui! Penalti, penalti. Ce penalti, mă, ești nebun? Dar de ce oprești meciul? Schimb pulcă, n-am și... Nu mai poate să alerge ăsta, nu vezi? Dacă nu poate să mai alerge... Filmez, mai filmez? Filmezi până trebuie meciul. Eu ies de aici că n-am ce să fac. Popiescu, Gargamiescu, Kevin, scoate-l pe vădcarul Free kick ăsta. forthcoming. Kevin. Dar de ce nu mi-arată cu ca Players așa? stop. They will make the change now. Unde arată totul, da. Tot verică pe ăla. Că vălău știi unde dai. Dacă. Holland. They've lost it. Nu mai lăsăm. Ăi, s-o termină! Gata, pul. Ai văzut, da, bă, gata, puli. Cuvântul-i cuvânt. Very competitive. Chances are both Da, da, da. and they deserve their Ți-am zis, tată. Du-te, nu cred! Gata, puli. Șaorma! Mulțumesc! Vai, E du-te! mai bun, Emil. Incisive and Vezi? Dacă e mai